Bine v-am găsit la al 4-lea episod. Astăzi o să ne jucăm Piggy. Suntem în continuare aici cu Ilica, dar eu deocamdată sunt pe Mulcia. Sper că o să vă placă și să vă distrați. Să nu uitați de un like și de un subscribe, dacă vă rog frumos. Și cam atâta. Să trecem la treabă. Gata. Gata. Deodată. Aproape. Aproape. Eu mai Că repede. Eu, ce hartă. Ce hartă? Spitalul, cred că, din câte știu. Bot, Vorbesc. player. Eu vreau bot. Da. Nu, Poppy. mă, player. Poppy îți zboară părul pe aici. În Doamne. mâncare. Zboară, da. Deci efectiv stă lângă calculator și se uită la mine. Au, m-a mușcat de deget. Bine. Stai așa. Ceva. O, dar nu există skip. Nu. Ce la asta? Bun. Poppy, de ce stai aici și te uiți la mine? Deci stă ca și un bodyguard lângă... Ai de capul meu ce m-am speriat. Ce, Doamne? Ăla Ăla te de omoară. când vine... Doamne. Doamne. În prima Hâdule. secundă a murit. A, că s-a ales bot. Și n-a Bă, știut. are unul skin de pisică din Minecraft. Oh, ce fain. Următorul episod poate o să fie... Poate o să fie ori cu Roblox, ori cu seria noastră, care ne jucăm pe ea de o lună. Cam... De cât timp ne jucăm pe seria aia? Nu știu, scuze, Poppy. Am țipat, O am speriat-o lună. pe Poppy. Am speriat-o pe Poppy, am țipat. O sărit de pe Doamne, ăsta și vezi că vine! Știu. O trebuie să Te-ai iau dus. sticlă de jos. Hai să mergem pe spectate. Da, nu pot. Toți au murit. Toți. Numai... ok. Bă, dar suntem doar 3. Dar unde e pisica? Nu știu. Nu a dat play încă. Posibil. Suntem 5. Vezi? Suntem 2, 4. Și pisica mai trebuie să intre. Nu? Mă refer pe server. Da, și am intrat doar 4. O vine și al 5-lea. Hai, Carnaval, scuze. Hai mă cu carnival. Nu, iar. Molul, mă. Fiți-ar molul. Traitor. Am găsit un fir de Traitor. Poppy. Am găsit un fir de Poppy în pâinea mea. Da, dar de ce bot? Dar nu vreau bot, vreau traitor. Scăcăcioși. Cel mai fain traitorul. Sau playerul. Gen că poți să te joci și tu. Nu să fii doar. Infection. Îmi place mie. Na, mie traitor și de player. Infection nu-i fain. Nu prea. Mie îmi place. Dar de ce mi-apare aia pe gap? Vine după mine acum. Ok, eu parcă știu anul ăsta. Unde se pune cheia portocalie? Nu știu. Caută. Aici? Da, asta e... Bine că nu pot să Nu. sar. Uite, am găsit. Bravo. Stai, dacă este cheie, eu vreau să iau. No! N-am reușit. Da, dacă... Cheia mă, cred că e sus.
Bă, nu ăsta? A, nu, stai că noi... Am găsit pistolul. Îmi trebuie gloanțe. Gloanțe. Am găsit gloanțe. Bravo. Dani, Zi. hai jos și hai la mine, că este ceva verde, parcă. Unde? Aici. Este cheia verde aici. Vezi, te-am salvat. Sincer. Că nu se dă de pe shift. Am găsit cheia roșie. Și iarbă. Mă duc să... Dar și aici ce cauți? Aici nu este nicio cheie. Nu știu. Dani, nu mai trece prin alea, că le zici, practic, că ești acolo. Scuze. Dar stai, unde e aia care ne ajută? Nu știu. Vezi că vine. Vezi că vine. Am văzut că vine. Trebuie să îi duc iarba să ne ajute. Așa. Ia iarba, tanti. Bravo. Și cu ce ne-a ajutat? Îl împușcă pe ăla. Îi împușcă pe aia care încearcă să ne... Gloanțe, oriunde mi-am lăsat pistolul. Ah. Uite, cheia roșie. Face ceva cheia roșie. Nu știu, caută. Stai aici, nu. La bucătărie mi-am lăsat pistolul. Da, ți l-a luat o fată. L-a luat? Da. L-a luat. De când se bagă prin canale? Se bagă prin canale? Da! Ceva prin canale. Pe sus. Aia știu. Ce m-a speriat. A prins-o pe una. Dar cheia roșie nu mai ajută la nimic, că nu cred că. Nu știu, probabil a fost folosită. Da, aia zic. Vezi că-i sus. Da, nu mă înțeleg. Na, bine, fată, că îl iei după tine. Am găsit pistolul. Bine, bravo. Dar nu mai găsiți nimic. Păreri? Am văzut cheia Sian. Unde e? Da, Asta mă omoară, asta mov. Stai că l-am împușcat pe hădul ăsta. Așa. Aia mov nu, aia te ajută. Trebuie să-i cauți iarbă okay. Și să-i dai. Că aia te ajută. Am deschis camera aia. Hai că mai găsești ceva vreodată. Mă duc să iau pistolul din nou. Unde-i deschis? Ai găsit bănuț sau ceva? Am deschis aia Sian de sus. Am văzut. Am văzut foarte bine și că mă atacă asta, n-ai iarbă. Alea două uși. Ce ai găsit iarbă? Nu, dar vezi că vine. Eu cu pistolul. Ce cheie trebuie aici? Albă. Da, pe acolo cred că ieși. Cardul, cheia Sian. Cred că acolo e cheia albă. Nu, fată, nu te duce. Bă, nimic nu mai găsesc. Asta îmi trebuie. 10 minute. Hai că 10 dacă e. Te-au prins? Nu, dai fix în spatele meu. Am sărit peste el, efectiv. Nu. Dați repede iarbă la frumoasa Dar aia. n-am găsit iarbă. Eu n-am mai găsit nimic de 10 minute. Bine, S-o arunca jos, prostul. Am uitat că este și invent. Band. Eu îi zic că la... Dar aici ce trebuie? Unde-i
cardul. Ce, Doamne? A, vezi că omoră pe cineva hădul. Vezi că vine după mine ăsta. Și ești în spatele meu? Nu, o să în fața ta. Vezi că vine. Hădule, hădu. Omori care Paparosul, câinele paparosul. Sau cum era? chiar nu știu. Bă, caută gloanțe și zi-mi unde e, că am luat pistolul. Da, tu mă crezi că n-am mai găsit nimica de 5 minute? Nu. Eu mă plimb degeaba. Poți să ieși afară? Nu poți. Da, și mie bani. La basket, cheia mov, cheia portocalie. Ce Cheia hăd mov e? ne mai trebuie? Nu știu. Nu cred Nu că. cred. De-aș avea gloanțe. De-aș găsi ceva. Cheia verde. Bă, da, mai sunt 2 minute. Știu, Ilinca, dar cine găsește? Fiți armonia. Dă pe F repede, F. Dar nu mă prinde. Pe F ai speed. Știu. Doamne, de prost ești. Bine că după mine vii. Da? Ce Dani! prost. Nu mă găsește asta. E da iarbă la asta. Nu i-am dat. Dar s-a mișcat. Eu am mișcat-o, că dacă te bagi în ea, o poți mișca. Dar hai că am mai găsit ceva, bă, dar ăștia ce fac? Este ceva în vent, dar mi-e frică să mă duc de asta. Hai că mă duc. Vezi că vine. Văd. Da, după mine vii. Te-ai îndrăgostit? Bă, nu-l mai aduce aici. Că mă duc în vent. Bine, ai grijă la aia. Te-o prins? Shift. Ești bună cu mine, lasă-mă, te rog. Nici din pituca mea nu mai pot să mănânc așa multă adrenalină pe mine. Dar nu este nimic în vent. Ba da, fix în mijlocul lui era ceva albastru. Asta e că mă duc chiar. Stai, așteaptă puțin. Nu vine cu el aici. Bă! Stai că la demenesc. Da, așa. O deschis poarta deja cineva. Da, ne mai trebuie, ok. O deschis poarta. Dani, hai, repede, că putem Dar eu mi-am evadat deja de mult. Uite-te la ăsta ce face. Iar am găsit un păr de mâță. Doamne feri. Bă, omule, evadează. Așa. N-ai evadat. Nu să dăm skip. N-ai evadat. Ba. I'm so lonely, I'm so lonely. Nu mai filmează. Iaro, de ce, Doamne? Nu știu, dar filmează tu. Păi eu filmez în continuare. Carnival. Normal. Și dacă ar pica traitor, wow. Traitor.
Traitor, bine! Bine! Na. Elica, ce faci? Da, pe bune, iar ți s-a oprit filmarea? Da. Bine, mă, am picat traitor! Este! Iubesc harta asta că efectiv știu ce trebuie să fac. Da, mai să știi tot, mă. Unde trebuia să merg prima dată? Aici. Ok, am luat cheia roșie, pot să deschid ăla. Cheia mov, nu știu dacă o luat-o. Gloanțe. Am pus-o. Vine! Vine pe mine! Cine are cheia mov? Nu știu cine are. Bă, cheia mov! Bă! Avea cheia mov și aici trebuia. A, cred că se întoarce. Da. Că m-am scăpat eu. Da, ce prost -i. Și-au folosit gloanțele ca să nu o nimerească pe aia. Așa. Doamne, ce dus. O pus cheia mov. Bine. Uite cheia portocalie. Trebuie să stau mai aproape. Cheia albastră. Adică verde. Uite placa. Ok, am luat cheia portocalie. Ne trebuie topor și cheia franceză. Unde trebuie să pun cheia portocalie? Dacă știi să-mi zici. Da, cred că nu mai trebuie. Cum nu? Că acum am luat-o. Și... Atunci nu știu. Mamă, ce schimb fain are asta. Aici. Cheia portocalie oare a fost folosită? Bă, ce faci, skin? Asta e om sau... Nu știu, cred că e player. Sau bot, poate, nu știu. O cheia franceză. Bă, asta e bot sau... Ăsta ce-i? Traitor. Ăla nu cred că e traitorul. Adică îi modul. Cheia albă. Am cheia albă. Luați topor, spargeți ușa, cheia albă și am plecat. Stare pistol, bravo. Dani caută toporul. Nu știu unde-i. Bă, doi pe mine! Stai că... Eu aici m-am speriat. Stai că vin după mine acum. M-a omorât. N-am văzut. Bă, du-te, mă, dracu, dar n-am apucat să mor pe nimeni. Oh, mă. Da, eu eram traitorul. M-am pus pe mult la un moment dat și le-am zis la urmăritorii mei că sunt traitor. Bă, pe nimeni n-am apucat, mă. Dar cine e ăla care m-a omorât? Ce e ăla? Probabil că era player, nu știu. N-are cum. Bă, nici un pic n-a putut. Ghinion, ce să-ți fac? Puteai să mă omori. Da, bă, dar erai lângă careva. Și când i-ai luat pe ăia doi spre tine, n-am mai putut. Că m-a omorât ăla.
Bine. Eu ce bună-i pituca. Da, e fain ca traitor, așa-i? Dar ce ai? Ne cerem scuze dacă mâncăm, dar ne este prea foame. Exact. O, dar eu vreau. E prost, era cheia verde. Și acum pot să iei cheia roșie. Să mor de nu mă moară ăsta. Doamne. Că deschide-te ușă! Nu, tu nu ai cum să mă mori pe mine. Ce? Că a venit. Dar nu pot să las cheia. Stai că-mi sună ăsta. Băiatul! Că ia-l după tine! Bun, am luat și pistolul, Ilinca vine imediat. Că stai mă pe loc. Știi ceva, bag viteză. Gata. Am nimerit-o! Ciocan. Nu-mi trebuie ciocanul. Deschide-te. Ce trebuie aici? Cheia galbenă. Bun. Mai trebuie topor undeva. Sau s-a folosit? Dar unde e ușa? Ăsta mă moară. Bine. Bă, dar unde trebuie cheia, mă, verde? Da, așa că vine traitorul. A, pare nu-i traitorul. Bine! Am evadat! Evadation, lucky suppliation, come on Barbie, neta Barbie. Ia să vedem câți bănuți am. Am 115 bănuți.
Ia să vedem ce putem să ne cumpărăm. $115, nu prea am țis să o cumpăr. Eventual am strâns bani pentru acesta. Ăsta e foarte frumos. Bun. Back. No, carnival vreau. Car traitor. Oamenii mei, traitor. Suntem doar doi. Stați așa. Că noi fain în doi. Hai să o așteptăm pe Elenca. La banul. Bun. Hai să vedem. Eu nu știu harta asta. Ba, dar eu nu știu harta. Hai să nu pec. Vrei martu? Bă! Opa, Elenca merge la hotel de 5 stele. Măru. Bă! Cine e ăsta? O dat la franceză. Că ea, mă! Deci eu! Cum mă prins? Nu este posibil așa ceva, mă prins de chinul. Alo? Fiți-ar să-ți fie traitore! Iar m-a prins. Elenca, la hotel de 5 stele mergi. Bă, s-a auzit? Da. Da. Masă inclusă, opa, dorm cu fetele. Nu s-o zic chiar tot. Mai filmezi? Da. Bine. Dar cred că ajunge pe azi. Bro, doar acum am venit înapoi. Da, filmez de 30 de minute. Păi sunt în 3 pe server. Da. Doamne. Hai că mai jucăm o rundă. Și după aia vedem. Nu traitor, că o să știm că numai noi suntem. Ba nu, hai traitor. Nu. Da, știm. Bam. Glăc.
Hai cu botul. Știi că poți face videoclipuri și de o oră, nu? Da, știu. Dar, n-am chef. Bine, poate când o să am mai mulți abonați, o să fac de o oră. Dar acum nu este momentul. Ilinca, cheia verde. Lângă ăla din cușcă. Lângă ce? Lângă ăla din cușcă. Good boy. O mai intrat unul. Am văzut. Cheia mov. Da, eu las pistolul aici, nu trebuie mie pistol. Da, după 20 de minute. Vine după mine! 20 de minute. Nici runda nu durează așa de mult. Da. Aoleu. Am pus placa aici sus. A, nu mai trebuie cheia roșie. Nu. Am luat-o eu. Așa, ne trebuie cheia albă și am scăpat. Da, mi-am dat seama. Ba, suntem 4, cât suntem? Nu știu, Eu și o fată. 4. Ne 4. Mhm. Iar nu mai găsesc nimica. Unde e cheia mov? De fapt nu trebuie cheia mov, că deschide pistolul. Unde e ăla? Ce ai Sian a fost deschis? deschis. Ușa Sian. Da, asta că mi-l trebuie. Ce ai avut tu. O, șasia nici nu știu unde îi. Nici eu. Dar e ceva Sian. E o cheie Sian. Batu. Batu, ce vrei de la mine, Batu? Bă, ne trebuie cheia Batu, ești gay? aurie. Ne trebuie cheia aurie. Ce aurie, mă? Este o cheie aurie. Aici la Și baie. ce iau de la prostul ăsta? Mersi, hai să evadăm, haide Ilinca, hai ieși. Ilinca, nu te mai interesează nimica, tu vii să ieșim. Numai 2 minute au trecut. Da, dar de ce nu se deschide? Dar ne trebuie cod, ne trebuie codul, ne trebuie A, codul. gata, știu, gata, știu codul. Stai că ți-l fac acum codul. Fița, copilul să-ți fie, că ai luat tu pistolul. Hm. Unde e copilul? Vezi că e Piggy. Aici, dar are Copilul? Copilul, Nu. lasă pistolul! Copilul e traitor. O răs Piggy pe lângă el. O ieșit. Toi. Ba nu, de fapt nu O ieșit sau nu? o ieșit, cred. Mă duc Noi. să văd dacă e acolo pistolul. Nu a ieșit. Da, ne Ba da, trebuie... a ieșit. A ieșit. O luat pistolul ăla de A. Mi-l dai Păi, mie, te rog. Eu n-am luat A de viață. ieșit. Nu. Acum lasă-l la mine. Doamne ajută să Tu te... păzește-mă. Doamne ajută să te prindă Piggy. Ba, tu păzește-mă. Să iau eu pistolul. Piggy! Ba, tu Piggy! păzește-mă. Hai. Aici, bă. Doamne, ce cod. Ce cod? 6-7? 0000. De 4 ori 0. Wow. O prins-o pe aia. Gata, hai. Hai că vreau să vină Piggy fix aici în față. Să-i facă în ciudă. Goodbye! Doamne. Să-i facă în ciudă că eu am o viață și ea nu are. Mr. Pipi! Mr. Pipi! Bine.
Eu opresc aici filmarea. Sper că v-a plăcut. Și dacă v-a plăcut să dați un like și un subscribe. Și ne-am văzut pe data viitoare!